destinzează, mă fac retardat. Dau în pezana și un avocat. Tu știi să vorbești, bla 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 bla. La sex express să nu fi sifon. Ca bebeluș eu bă din biberon. Ca Escobar sunt un patron. Chiar sună telefon, s-ar putea să nu răspund. Dacă nu știu cine e, dacă nu știu cine e, dau mesaj cine ești. Și dacă nu știu îi dau bloc. Fata frumoasă îi place de mine și când îi dau tos Iana. Mama, ce să fac că nu mai e timp. Hands down, când e bășari e un king. Touchdown, și-a rău ce fake, dacă fac, bam fac,